Regimul totalitar comunist din URSS în perioada postbelică. Subiectele dezvoltate la tema dată sunt 1. Viața politică în URSS și succesiunea puterii. 2. Economia și societatea sovietică. 3. Politica externă sovietică. 4. Colapsul Uniunii Sovietice și 5. Studiul de caz, Arhipelagul Gulag de Alexandru Solzhenitsyn. Viața politică în Uniunea Sovietică și succesiunea puterii. Uniunea Sovietică a ieșit învingătoare din cel de-al doilea război mondial, dar toate cele 15 republici surori din cadrul URSS-ului erau epuizate din punct de vedere economic și absolut controlate de Partidul Comunist. Anume, Partidul Comunist din Uniunea Sovietică deține monopolul puterii în stat, iar NKVD-ul, MVD-ul și KGB-ul asigură prin teroare stabilitatea acestui regim. Pentru cei care nu știau, Народный комиссариат внутренний дел se traduce ca Comisariatul Narodnic al Afacerilor Interne, Ministerstvo внутренних дел este Ministerul Afacerilor Interne și Comitet Государственной безопасности, Comisariatul pentru Securitatea Națională. Cu toate acestea, singurul om care lua decizii în stat era Stalin, iar politbiroul doar dădea din cap, adică era de acord cu ele. Și acest lucru se întâmpla nu pentru că erau lași, ci pentru că teroarea le ajunsese până la os, pentru că oricine, în orice moment, putea fi arestat și executat. La 5 martie 1953 moare Stalin și situația începe treptat să se schimbe. Apropo, câteva lucruri interesante despre moartea lui Stalin. 1. Mulți consideră că a fost otrăvit chiar de oamenii din anturajul lui. Să nu uităm că însuși Molotov spunea că Lavrenti Beria s-a lăudat cu acest lucru. 2. Despre moartea marelui conducător, adică Velicava Vajdea, cum îl numeau atunci, poporul a aflat abia peste vreo 3 zile. 3. Trupul lui a fost îmbălsămat și pus pentru o perioadă destul de lungă lângă Lenin în mauzoleul din Piața Roșie. Și abia la 3 octombrie 1961, când s-a început destalinizarea, noaptea, în secret, el a fost scos din mauzoleu și înhumat lângă peretele Kremlinului. După moartea lui Stalin, încă nu se evidențiase un lider unic, de aceea, în fruntea URSS-ului, a apărut un triumvirat. Nikita Sergeevici Hrușciov a devenit prim secretar de stat, Grigori Malenkov prim-ministru, iar Lavrenti Beria șeful NKVD-ului. Apropo de Beria, chiar dacă a fost șeful NKVD-ului și mareșal al Uniunii Sovietice, el a fost arestat și executat în același an, 1953, aceasta fiind ultima execuție în stil comunist. În dreapta vedeți fotografiile triumvirilor, Nikita Sergeevici Hrușciov, jos Grigori Malenkov și Lavrenti Beria, iar jos în stânga aveți o parte a actului prin care Beria este condamnat la moarte prin împușcare. Acest act demonstrează încă o dată instabilitatea politică și psihologică, dacă vreți, din cadrul Uniunii Sovietice, când oricine, oricând putea deveni dușmanul poporului. Chiar de la bun început a fost clar cui dintre cei 3 triumviri îi aparține puterea. Este vorba de Nikita Sergeevici Hrușciov. În 1956, Hrușciov are deja mulți adepți, printre care și Gheorghe Jucov, dar de care, apropo, se debarasează de teama prestigiului acestuia. Să nu uităm că Gheorghe Jucov era privit de către armată cu venerație, iar în ochii sovieticilor era cel care le-a adus victoria în cel de-al doilea război mondial. Tot în 56, la congresul al 20-lea, Hrușciov vine cu o acuzație deschisă la adresa lui Stalin. El va citi un raport care se numește Despre cultul personalității și consecințele sale. În acest raport, Hrușciov îl învinuiește pe Stalin deschis de incompetență, de represii, de depărtări și de nepregătire armatei. Dacă e să fim sinceri, Hrușciov avea perfectă dreptate, doar că mentalitatea sovieticilor încă nu este gata de așa schimbări șocante și vedeau în Hrușciov un lider imprevizibil și chiar periculos. El ușor își elimina adversarii din partid și se consulta doar din când în când cu politbiroul. Dar, ca și Stalin de altfel, de cele mai multe ori, lua hotărâri singur. În 1964 i s-a cerut demisia și Hrușciov, surprize, a acceptat, spunând că pune interesele Partidului Comunist mai sus decât cele personale. După părerea mea, dacă mi este acceptată, cred că se temea și el ca și Stalin să nu mănânce niște mâncare
mai puțin sărată, dar mai mult otrăvită. După demisia lui Hrușciov, lider la Kremlin devine Leonid Ilici Brežnev. Apropo, acesta a fost promovat în politică anume de Hrușciov. El însă și-a învățat lecția. Este mai amabil și evită confruntările directe, este omul compromisului prin excelență. El iubește luxul și viața imaginară foarte bună pe care și-o închipuia el. De exemplu, îi plăcea când asistenta lui medicală, care avea grijă de el, să-i citească din ziare doar lucruri frumoase care se întâmplă în Uniunea Sovietică, iar despre cele rele nici nu voia să audă. Dar, cum spune proverbul, lupul părul schimbă, iar năravul ba. Și Brežnev, ca și ceilalți, vedea peste tot dușmanii poporului, doar că îi va numi disidenți și nu îi va trimite în Siberia sau la execuție deodată, ci îi va interna în clinici pentru boli mentale, adică la psihiatrie, sau în închisori. Va ezita să concedieze vreun director chiar dacă se demonstrase ineficiența acestuia. Mai mult chiar, era sigur că nu trebuie nicio reformă, trebuie doar ca oamenii să lucreze cât mai bine și totul va fi bine. Brežnev a stat în scaunul de la Kremlin 18 ani până la moartea lui în 1982. El a fost înlocuit cu Andropov, fostul șef al KGB-ului. Fiind educat în stilul căgăbiștilor, Iuri Andropov a încercat să impună ordinea și disciplina în Uniunea Sovietică prin muncă. Mai mult chiar a încercat să lupte cu corupția, făcând niște schimbări masive de personal. Dar fiind bătrân, în 1984 moare. Colac peste pupăză, în fruntea Uniunii Sovietice, este ales un om și mai bătrân, Constantin Chernenko. Acesta a absolvit facultatea de istorie la Universitatea Ion Creangă din Chișinău și, devenind liderul Partidului Comunist din Uniunea Sovietică, a fost atent la opinia publică și chiar a încurajat investițiile în agricultură și în industria de larg consum. Mai mult decât atât, a căutat să diminueze controlul Partidului Comunist în economie. Dar, cum am spus, fiind unul dintre cei mai bătrâni lideri de la Kremlin, a murit peste 13 luni de la investirea sa în funcție. Și acum vreau să țineți minte un lucru. Perioada guvernării lui Iuri Andropov și a lui Constantin Chernenko se numește gerontocrație, adică sistem de guvernare în care puterea politică aparține bătrânilor. În 1985, în sfârșit, secretar general al Partidului Comunist din Uniunea Sovietică, este ales tânărul și energicul în comparație cu ceilalți, Mihail Sergeevici Gorbaciov, care a fost lider al Uniunii Sovietice din 1985 până în 1991, când are loc prăbușirea Imperiului Răului, cum îl numea Ronald Reagan. La început, politica lui Gorbaciov era identică cu a predecesorilor săi. Ca și Stalin, ca și Hrușciov, ca și Brežnev, el și-a eliminat adversarii potențiali, chiar și pe cei care l-au propus în funcție, în cazul lui pe Andrei Gromyko. Înțelegând dezastrul în care se afla Uniunea Sovietică, Gorbaciov a lansat așa numita perestroică, care devine elementul central al politicii lui Gorbaciov, despre care vom vorbi un pic mai târziu. Totuși vreau să subliniez un lucru. Gorbaciov vroia schimbări, doar că nu știa cum să le facă și nu știa cum să își aleagă cadrele calificate care să propună și să înfăptuiască aceste reforme. Mai mult decât atât, Gorbaciov nici pe departe nu avea idee care vor fi consecințele schimbărilor pe care le propune. Astfel că în 1991, când Uniunea Sovietică se prăbușea, toți l-au părăsit. Economia și societatea sovietică. Chiar de la bun început vreau să vă atenționez că economia sovietică era planificată, amintiți-vă de planurile cincinale, și hipercentralizată, anume Partidul Comunist Atotștiutor împreună cu Gosplanul, un organ special creat, decideau ce și cum trebuie produs. Nu se ținea cont deloc de cererea pieței, adică cererea și oferta, iar industria grea primea fonduri nejustificate. Ca argument pot fi folosite și afișele propagandistice din acea perioadă. Primul afiș ne asigură că planurile partidului sunt și planurile fiecărui muncitor din Uniunea Sovietică. Plană partii, mai plană. Iar afișul numărul 2 ne spune că Uniunea Sovietică se află în pragul unei transformări dintr-o țară agrară într-o țară industrială. Cu toate acestea, societatea abundenței despre care se tot vorbea era amânată până la construirea comunismului, adică până la infinit. Ca să fim sinceri, în perioada interbelică fusese creată o industrie grea puternică,
dar după al doilea război mondial aceasta era un adevărat dezastru. Cauza principală fiind că pe front, în război, au murit milioane de oameni care puteau fi brațele de muncă, au fost distruse orașe întregi și mii de uzine și fabrici. Mai mult decât atât, Uniunea Sovietică nu va promova reforme ca alte state pentru a-și reface economia după război, ci va demonta uzinele din Republica Democrată Germană, de exemplu, și le va monta în Uniunea Sovietică. Vor folosi munca oamenilor din Gulag și a prizonierilor germani. În dreapta avem iarăși câteva afișe propagandistice din acea perioadă. Din prima de sus, niște colhoznice exemplare ne îndeamnă spre o bogată viață culturală, iar jos, orice femeie este îndemnată să întâlnească 8 martie cu indici înalți la muncă. Spuneam mai sus că munca oamenilor din Gulag și a prizonierilor germani va fi folosită pentru reconstrucția pe scară largă a Uniunii Sovietice. Ei vor fi cei care vor construi renumitele Leninskije Gore, șoselele din marele orașe sovietice, inclusiv Chișinău, canalul Volga-Don, orașe ca Magadan și altele. Apropo de canalul Volga-Don Marea Albă sau Belamor Canal, cum îl mai cunosc alții, ideea construcției lui a aparținut lui Stalin, adică Velică Muvășdiu. De aceea și se numea atunci canalul lui Stalin. Și cum scria Alexandru Solzhenitsyn în lucrarea sa Arhipelagul Gulag, atât de tare i-a trebuit lui Stalin acest canal, că a ordonat să fie construit în mai puțin de 2 ani. El a început să fie construit în septembrie 1931 și dat în exploatare în aprilie 1933. Inaugurarea a avut loc la 2 august 1933. Și acum atenție! La construcția acestui canal s-a folosit doar munca oamenilor și tehnici din evul mediu, ca cumpăna din lemn, tambur învârtit de un cal și, mai mult decât atât, doborau arborii fără topoare și fără ferestrăie, doar cu funii, adică legau frânghiile de vârful copacelor, îl trăgeau în diferite părți până acesta se rupea. Mai mult chiar, nu s-a cheltuit nicio copeică valută. Canalul avea o lungime totală de 227 km și o adâncime de 3,65 de metri. Interesant este faptul că în ziua inaugurării, după o plimbare pe canal, Stalin ar fi spus că nu e mulțumit, că canalul e prea îngust și nu e prea adânc. Și acum lovitura de grație, o mică comparație. Canalul Panama, care leagă Oceanul Atlantic cu cel Pacific, are o lungime de 80 de km și s-a construit în 28 de ani. Canalul Suez, cu o lungime de peste 160 de km, cu o lățime de 300 de metri în cel mai îngust loc, s-a construit în 10 ani. Pentru construcția lor s-a folosit cea mai modernă tehnică a timpului. Iar lui Stalin nu-i place canalul lui. Lui nici nu-i trebuia acest canal, doar a vrut să demonstreze lumii capitaliste ce poate omul sovieticus. Ca să știți, acest canal nu a intrat niciodată în lista grandioaselor construcții sovietice. Aici avem niște fotografii pe care rațiunea noastră le percepe greu. Oamenii din Gulag la minus 45 de grade Celsius erau duși la muncă. Săpau tranșee în pământul care înghețase la peste 3 metri în adâncime. O roabă era încărcată cu bolovani înghețați timp de o oră. Mureau pe zi 10.000 de oameni. Iar lui Stalin nu i-a plăcut canalul. Abia în 1948 economia va atinge nivelul de până la război, adică din 1939. Hrușciov va face o redistribuire a investițiilor și va încuraja agricultura. În 1953 el va începe un vast program numit Țelena sau desțelenirea, și anume în Siberia, regiunea Volgăi și în Kazahstan. În dreapta aveți 2 fotografii în care vedeți pe tinerii care merg la desțelenirea pământului din Kazahstan, Siberia și regiunea Volgăi. După părerea lui Hrușciov, tot știutorul, desțelenirea și creșterea pe aceste pământuri a porumbului era soluția minune pentru ca Uniunea Sovietică să nu cunoască niciodată ce înseamnă foamete. Doar că în tundră porumbul nu crește, agrarienii au uitat să-i spună lui Hrușciov. Ei, și cum ne ducem la desțelenirea pământurilor fără niște afișe propagandistice? Sus un tractorist ne strigă "Padnimai țelenu", jos tineretul spunem "Țelenu padnimim" și între ei niște diplome și niște insigne pe care urmau să le primească toți cei care au participat la desțelenire. Acolo scrie "Za освоение țeleных земель".
În scurt timp, începând cu anul 1958, pământul a secătuit pentru că nu se foloseau fertilizatori și nici fertilitatea solului, nici clima nu erau prielnici pentru așa cultură. Hrușov va încerca să creeze consilii economice regionale care să se ocupe de problema dată, adică un fel de descentralizare economică, dar situația nu s-a schimbat. În fotografia de sus avem iarăși niște tineri care cu mare alai se duc la destelenire, jos o fotografie unde Hrușov este foarte mulțumit de porumbul care îl ține în mână, soluția lui minune, da? Iar în stânga o fotografie în care Hrușov este foarte nemulțumit că planul lui a eșuat. Vorba aia, când nu-i cap, vai de păpușoi. Dar să dăm cezarului ce este a cezarului. În timpul lui Hrușov, cenzura a devenit mai blândă, așa numitul ottipel. Vor apărea chiar romane care critică regimul sovietic, ca O zi din viața lui Ivan Denisovici de Alexandru Solzhenitsyn. O mică remarcă, acest roman a fost scris prin anii 1952, dar a fost publicat cu consimțământul lui Hrușov în 1962. Tot în timpul lui Hrușov va apărea și renumitul curent elitar de rebeli, stiliaghi, care nu se vor resemna cu limitarea libertăților, vor încerca să asculte altfel de muzică, vor îmbrăca haine mai colorate, vor avea un comportament mai rebel, dar adevărata libertate de expresie, stiliaghii o vor câștiga abia în anii 1986-1987. Perioada guvernării lui Brejnev este numită și perioada stagnării. Pentru mine este o persoană foarte stranie. Nici nu se avânta în construcția socialismului ca Hrușov, de exemplu, nici nu se conducea după vechile modele staliniste. Mai degrabă bătea pasul pe loc, dar într-o bătaie așa fioroasă pentru cei din jur. De exemplu, primul ministru Kosygin, îl aveți sus în imagine aplaudând de la tribună, iar jos salutând mulțimea, a propus lui Brejnev o reformă prin care să se ia drept criteriu nu cantitatea produsă de fabrici și uzine, ci cea vândută, iar întreprinderile de succes să primească stimulente financiare. Kosygin încerca să-i spună că ar trebui să se țină cont de cerere și ofertă. Brejnev nu-și dorea reforme și, ca și contele Metternich, era sigur că aceste reforme ar putea distorsiona societatea, dar lui îi plăcea totul așa cum este. Să nu uităm că el spunea că, ca totul să fie bine, trebuie tot să lucreze bine. Astfel că Kosygin, pentru a-și păstra fotoliul, poate chiar și viața, îi va cere scuze. Apropo, un lucru interesant despre moartea lui Kosygin, acesta a murit tocmai în ziua în care Brejnev își sărbătorea ziua de naștere, este vorba de 19 decembrie, astfel că acest lucru s-a ascuns și după 3 zile de sărbătoare în cinsta lui Brejnev, în sfârșit poporul a fost anunțat că prim-ministru a murit. Totuși, în primii 10 ani de guvernare a lui Brejnev, economia a cunoscut o anumită ascensiune și abia după 1975 situația se va schimba dramatic. Problema mare a fost că nici directorii din sectorul agrar, nici cei din sectorul industrial nu puteau să îndeplinească planurile, renumiturile planuri cincenale. De aceea vor falsifica datele. Iar pentru că cei din administrația Uniunii Sovietice nu acceptau inovațiile și reformele, Uniunea Sovietică va cunoaște foarte târziu ce înseamnă revoluție tehnico-științifică. Fotografiile vin să completeze imaginea perioadei sovietice pe care mi amintesc foarte bine eu, chiar dacă eram destul de mică la acea perioadă, și anume cozile imense la magazin pentru a cumpăra o bucățică de salam Doktorskaya, mai ales în ajunul anului nou. În incinta magazinului vedeam doar pâine, pe care noi o numeam atunci chirpici, cărămidă sau calup, un vas cu smântână prefăcută în cel mai bun caz cu lapte, dacă nu cu apă, foarte multe sticle de băuturi alcoolice, țigări, sare, zahăr și chiseli. Și avea dreptate cel care spunea că motoul economiei sovietice în acea perioadă era că oamenii se fac că lucrează, iar statul se face că le plătește. Spuneam mai înainte că elementul central al politicii lui Gorbaciov este perestroica. La 23 aprilie 1985, Gorbaciov spunea că urmează să fie înfăptuite un șir întreg de reforme care să grăbească, subliniez, care să grăbească mișcarea pe drumul sau viitorul socialist. Deci nu niște reforme care să schimbe cursul, să schimbe ceva radical în societate, în economie, în politică, ci doar niște reforme care să grăbească societatea să atingă scopurile pe care le-au propus Lenin, Stalin, Hrușov și alții. El considera că schimbarea poate fi începută sau este posibilă prin
1. Aplicarea realizărilor din Revoluția tehnico-științifică. 2. Activizarea factorului uman și 3. Schimbarea modului de planificare. Apropo de terminologia perestroică, a fost preluată de mass media dintr-o cuvântare a lui Gorbaciov din 1985, când el a spus "Vidima, tavareși, всем нам надо перестраиваться". Всем. În dreapta iar avem niște afișe motivaționale din perioada sovietică pentru activizarea factorului uman, așa cum a spus Gorbaciov, și anume că cum ai lucrat, așa ai fost remunerat. Как работал, так и заработал. Gorbaciov nu înțelegea că economia falimentară a Uniunii Sovietice nu poate fi cârpită și totul se va schimba spre bine. Singura soluție era crahul ei sau schimbarea ei radicală. Gorbaciov a propus 1. Accelerarea dezvoltării economiei naționale. 2. Automatizare și computerizare. 3. Campanie anti-alcool sau cum o cunoaștem cu toții Suhoi Zakon. 4. Așa numita lupta împotriva venitului necâștigat, adică să se demonstreze că se lupta cu corupția. Și 5. Îmbunătățirea socialismului, adică în martie 1986, Gorbaciov și ceilalți de la guvernare au conștientizat că liniile trasate anterior de Lenin, Stalin și adepților sunt totuși greșite, trebuie ceva de schimbat. Drept puncte de plecare a schimbărilor masive pe care va încerca să le facă Gorbaciov, vor servi catastrofa de la Cernobâl din 1986 și scăderea bruscă a prețurilor pentru petrol din același an. Gorbaciov va slăbi cenzura în presă, va accepta proprietatea privată în formă de cooperative, va accepta companiile mixte, ca de exemplu sovieto-germane. În politica externă va promova așa numitul noul curs al lui Gorbaciov de îmbunătățire a relațiilor cu vestul capitalist și este lansată o nouă lozincă, dacă vreți să-i spunem așa, care vorbea despre un socialism cu față umană, socialism с человеческим лицом. În dreapta aveți sus o fotografie din Cernobâl, de la locul exploziei reactorului nuclear numărul 4, iar jos Gorbaciov împreună cu soția sa Raisa Maximovna, vizitând unul dintre primele magazine de cooperativă. Politica externă. După 1945, Uniunea Sovietică a dus o politică externă foarte activă și și-a promovat interesele sale prin toate mijloacele posibile. Iată câteva dintre ele. 1. Uniunea Sovietică în politica externă nu-și dorea nici război, dar nici pace. De exemplu, în timpul crizei Caraibelor, s-au jucat cartea până au înțeles că se poate începe un nou război mondial nuclear de această dată și sigur nu sunt ei cei care vor avea de câștigat. Sau momentul din zona zidului Berlinului, când tancurile sovietice și cele americane stăteau nas în nas și așteptau comanda. 2. Politica externă era promovată atât de politicieni și diplomați, cât și de știința sovietică. De exemplu, în 1957, sovieticii trimit în cosmos primul satelit artificial, Sputnik, îl aveți în imagine, iar în 1961 trimit primul om în cosmos, Yuri Gagarin. Era clar că sovieticii cu comunismul lor la capitolul cucerirea cosmosului sunt mai buni decât americanii capitaliști. Cei drept, în 1969, americanii vor zbura pe lună, iar Ronald Reagan va susține așa numitul Star Wars. Mai multe la acest capitol puteți vedea la tema Războiul Rece de pe site-ul history.md. 3. Vor face tot posibilul prin orice mijloace să extindă comunismul în lume. De exemplu, au susținut parțial războiul din Coreea din 1950-1953. Vor fi eroii principali în criza Caraibelor din octombrie 1962, care simbolizează apogeul războiului rece. Vor susține regimurile comuniste din lumea a treia. De exemplu, vor finanța comuniștii nord-vietnamezi cu 1,5 miliarde de ruble, dar nici americanii nu vor rămâne în urmă și vor sponsoriza sud-vietnamezii cu 112 miliarde de dolari. 4. Sunt problemele naționale din Uniunea Sovietică sau Imperiul Răului, cum l-a numit Ronald Reagan. De exemplu, în primăvara anului 1968, când Partidul Comunist Cehoslovac în frunte cu Alexandru Dubček a lansat un program de reforme, esența căruia era socialismul cu față umană, adică renunțarea la aplicarea violenței față de cetățeni, libertatea de expresie, împărțirea clară a puterilor în stat, partid, descentralizarea economiei și așa mai departe, planul nu a plăcut Moscovei, de aceea ea va interveni militar în Cehoslovacia.
Mai mult decât atât, toate țările membre ale Organizației Tratatului de la Varșovia, OTV, adică un fel de NATO sovietic, trebuiau să invadeze Cehoslovacia și au făcut-o, în afară de România în frunte cu Nicolae Ceaușescu, care a spus că aceasta este o greșeală și el nu va invada Cehoslovacia. În 1979 invadează Afganistanul. Apropo, a fost o invazie neinspirată, așa ca americanilor în Vietnam, pentru că au murit 14.000 de oameni. Drept rezultat, Statele Unite ale Americii și aliații lor vor boicota Jocurile Olimpice de la Moscova din 1980 și cel mai dureros este că în Afganistan au murit și foarte mulți basarabeni. Întrebarea mea era, a cui interese, a cui idealuri apărau ei acolo? Colapsul Uniunii Sovietice. Lovitura de grație dată acestui castel din cărți pe nume Uniunea Sovietică a fost puciul din 19 august 1991 care s-a început în Moscova. Ca să înțelegeți mai bine cum s-au derulat evenimentele, o să mă opresc la câteva noțiuni. URSS sau în rusă SSSR, Uniunea Republicilor Sovietice Socialiste, erau 15 la număr. Dacă vă uitați pe desen, vedeți că sunt 16 steme. Acest lucru se întâmplă din cauza că, în 1940, s-a mai creat așa numita Republică Sovietică Socialistă Karelo-Finlandeză, care va exista până în 1956, când va fi încadrată cu o anumită autonomie în cadrul Republicii Federative Socialiste Ruse. Președintele URSS-ului la acest moment era Mihail Sergeevici Gorbaciov. RSFSR, Republica Sovietică Federativă Socialistă Rusă, este una dintre cele 15 republici surori, apropo, are și statut de fondatoare, iar la momentul dat, adică în 1991, președintele ei era Boris Yeltsin. Puci, cuvânt care vine din limba germană și înseamnă lovitură de stat violentă provocată de un grup de complotiști неsusținuți de masă. ГГЧП, Государственный комитет по чрезвычайному положению, Comitetul de stat cu privire la situații excepționale. Apropo de acesta, prima dată s-a întrunit la 19 august 1991 și a existat doar 3 zile. Atât a durat puciul. Cronologia evenimentelor este următoarea. La 19 august 1991, comuniștii conservatori, în frunte cu vicepreședintele Uniunii Sovietice Yanayev, erau împotriva noului plan unional propus de Gorbaciov și vor încerca să facă o lovitură de stat. Planul unional propus de Gorbaciov prevedea că toate republicile din cadrul Uniunii Sovietice, cele 15 republici surori, vor deveni independente într-o federație cu un președinte, iar politica externă și armata vor fi comune, adică va avea loc o descentralizare a puterii, cu care categoric nu era de acord Yanayev și adepții lui. GGCP-ul va declara stare excepțională pe un termen de 6 luni. Boris Yeltsin, președintele RSFSR-ului, susținea planul și s-a adresat maselor adunate în fața Casei Albe, Belui Dom, să opună rezistență puciștilor. Și acum fiți atenți, atunci când în țară are loc o lovitură de stat, se declară stare excepțională pentru o perioadă de jumătate de an, televiziunea centrală difuzează baletul Lacul Lebedelor. La 20 august 1991, GGCP-ul ordonă pregătirea asaltului Casei Albe. În Piața Roșie au fost adunse chiar și tancuri. La 21 august 1991, procurorul general semnează ordinul de arestare a membrilor Comitetului Pucist. La 23 august 1991, Yeltsin insistează activitatea Partidului Comunist. La 24 august 1991, Gorbaciov demisionează din funcția de Gensec, adică secretar general al Uniunii Sovietice. În Uniunea Sovietică începe parada suveranității, astfel că până la 26 decembrie 1991, toate țările din componența Uniunii Sovietice și-au declarat suveranitatea. În urma evenimentelor din august, drapelul roșu cu seceră și ciocanul va fi dat jos, iar pe catargul de la Kremlin va fi ridicat drapelul tricolor al Federației Ruse, moștenitoare de drept a Uniunii Sovietice. Studiul de caz, Arhipelagul Gulag, de Alexandr Solzhenitsyn. Despre autor. S-a născut Alexandr Solzhenitsyn la 11 decembrie 1918 și a decedat la 3 august 2008, la vârsta de 89 de ani. Scriitor rus, dramaturg, poet, publicist, romancier, activist și dizident anticomunist.
Cele mai cunoscute lucrări sunt Arhipelagul Gulag, o zi din viața lui Ivan Denisovici, publicată în 1962, Pavilionul Canceroșilor, pentru care a primit Premiul Nobel pentru literatură în 1970. Pentru publicațiile sale anticomuniste și pentru critica sistemului comunist, va fi expulzat din țară în 1974 și va reveni abia în 1994. Arhipelagul Gulag este o lucrare valoroasă care scoate la lumină poate cel mai ascuns secret al Uniunii Sovietice, viața omului sovietic, care ziua construia comunismul luminos, iar noaptea era dus în Siberia, învinuit fiind de cele mai multe ori de lucruri absolut iraționale. Iată câteva exemple. Un croitor, punând pentru o vreme acul deoparte, îl înfinge ca să nu se rătăcească într-un ziar atârnat pe perete, nimerind chiar în ochiul lui Kaganovici. Un client îl vede, articolul 58, 10 ani de muncă silnică în Gulag. Un tractorist își gardisește unul dintre bocancii care a crăpat ca să țină de cald, cu un afiș electoral al unui candidat pentru Sovietul Suprem. Femeia de serviciu care răspundea de acele afișe l-a văzut. Agitația antirevoluționară, 10 ani în Gulag. Responsabilul unui cămin cultural se duce împreună cu paznicul să cumpere un bust al tovarășului Stalin. Bustul era mare și greu. Responsabilul căminului spune că nu e demn pentru el să care bustul cu targa, așa că i-a zis paznicului să-l aducă cumva. Cum nu s-a chinuit omul, nu a reușit. Până la urmă și-a scos cureaua, a trecut-o pe lângă gâtul lui Stalin, l-a pus în cârcă și, ce credeți? Articolul 58.8, terorism. 10 ani de Gulag. Ați observat deja din aceste exemple că denunțul era o armă abil folosită de administrația comunistă. Soția denunța soțul, vecinul pe vecin, copiii pe părinți. Vă amintesc aici despre renumitul caz al lui Pavlik Morozov, pionierul erou, care și-a denunțat propriul tată. Mai mult decât atât, se spune că la vârstă de 13 ani a fost înjunghiat în pădure tocmai din această cauză. Un alt exemplu. Moșnegii analfabeți, subliniez analfabeți, de prin Tula, Kaluga și Smolensk, au avut parte de articolul 58.10, agitația antisovietică, pentru că atunci când se scăleau, puneau o cruciuliță. Și acum un exemplu care aș vrea să-l țineți minte. Într-un club de colhoz, puștii, adică 10-13 ani, de la Hârjon ajung la bătaie și unul dintre ei agață cu spatele un afiș de pe perete, smulgându-l. Doi băieți dintre cei mai mari sunt condamnați în baza articolului 58, pentru că decretul din 1935, semnat de Stalin, spune că minorii sunt răspunzători juridic pentru toate infracțiunile săvârșite cu sau fără intenție de la vârsta de 12 ani. Legea din 1932, numită și 7 optimi, prevedea că pentru un spic de grâu, câțiva castraveți, câțiva cartofi, primești 10 ani de închisoare. Sunt și cazuri când până și celor care scriau protocoalele le era rușine de negobiile pe care le inventează. Așa că atunci când o femeie a furat de la fabrică un mosorel cu ață, nu au scris mosorel cu ață, ci 200 de metri de material de cusut. Solzhenitsyn a fost arestat la 9 februarie 1945, războiul al doilea mondial încă nu se încheiase, iar Solzhenitsyn avea atunci statutul de capitan și a fost condamnat inițial la 8 ani de muncă silnică în Gulag, după care trebuia să fie exilat pe viață, tot în baza articolului 58.10, pentru conținutul corespondenței pe care o avea cu un prieten de pe front în timpul războiului. Apropo de articolul 58, se aplica persoanelor învinuite de activitate contrarevoluționară, de aceea și erau numiți политические. Aceasta putea fi trădarea, stabilirea contactelor cu străinii, propaganda anticomunistă, acte de teroare, sabotaj și altele. Pedeapsa era între 8 și 25 de ani. Deseori însă sentințele erau prelungite nelimitat, fără o nouă judecată. Și încă un lucru interesant. Политические, cei care stăteau în baza articolului 58, erau deosebiți față de criminalii de drept comun, cum îi numim în rusă ugalovniki, pentru că primii, după eliberare, erau trimiși în exil intern, adică trebuiau să se stabilească în țară oriunde, dar nu mai aproape de 100 de kilometri de marile orașe. Un moment interesant în carte este vizita lui Maxim Gorki în Gulag. Maxim Gorki a fost un scriitor sovietic, fondatorul realismului socialist în literatură
și activist politic. Apropo, Maxim Gorki este un pseudonim. În iunie 1929, Gorki a vizitat Solovki, lustruit pentru această ocazie, și a scris un articol pozitiv despre Gulag. Am să vă povestesc 3 lucruri. 1. În timpul vizitei lui Gorki în lagărul de la Solovki, niciun deținut nu trebuia să fie văzut că se întoarce seara de la muncă silnică din mine sau de la tăiat pădure. Dar, când vaporul lui Gorki a acostat, un grup de deținuți tocmai se întorceau în lagăr. Convoiul care îi pezea, ce să facă? Nici un copac sau un deal unde să-i ascundă. Să-i împuște pe toți pe loc nu reușește și îi se aude. Soluția. I-a acoperit cu o prelată, în rusă brezent, și le-a ordonat să nu miște, că de nu îi omoară pe toți. Gorki împreună cu iubita sa au trecut pe alături și nu au văzut nimic. 2. Gorki a vizitat toate camerele din Solovki, salonele pentru bolnavi erau curate și fără pacienți, iar în bibliotecă toți deținuții, zechi, citeau ziare. Totuși, pentru a-l face pe Gorki să înțeleagă că tot ce vede el nu corespunde cu realitatea de zi cu zi, toți ei aveau ziarele cu susul în jos. Și 3. Un băiețandru a încercat să-i povestească lui Gorki adevărata viață din Gulag. După ce au rămas singuri, puștul i-a povestit lui Gorki tot. După plecarea lui Gorki de la Solovki, băiatul a fost împușcat. Și acum momentul brazelor. Pentru vizita lui Gorki s-a amenajat o alee cu brazi. Pentru că era prea mare munca să scoată brazii cu rădăcini dintr-un loc și să-i planteze pe alee, s-a ordonat ca să fie tăiați, subliniez tăiați, și plantați fără rădăcini. Doar sunt brazi. 2 zile o să țină ei verzi. În 1933, Gorki a publicat o carte, după părerea lui Solzhenitsyn, dezonorantă despre Belomor Canal, canalul realizat exclusiv cu munca forțată a deținuților din Gulag, prezentat de Gorki ca un exemplu de reabilitare de succes a foștilor dușmani ai proletariatului. Maxim Gorki a murit în mai 1935 și dintre cei 6 care au dus coșciugul pe umeri se numărau Stalin și Molotov. În 1970, Alexandru Solzhenitsyn a devenit laureat al Premiului Nobel pentru literatură pentru lucrarea Pavilionul Canceroșilor. În 1990, în timpul perestroicăi, lucrarea sa Arhipelagul Gulag va fi publicată în sfârșit în Uniunea Sovietică, iar la 16 august 1990, Gorbaciov îi va reda cetățenie sovietică. În 2007 a fost distins cu Premiul de Stat al Federației Ruse pentru realizări deosebite în domeniul acțiunilor umanitare. De ce Arhipelagul Gulag? Lucrarea Arhipelagul Gulag nu trebuie văzută doar ca o narațiune a unui deținut, ci ca o lucrare care reliefează metodele sovietice de distrugere a individualității, în timp ce creează cultul personalității, sacralizând liderul său. În concluzie, orice imperiu se naște, se dezvoltă, atinge apogeul puterii, apoi se prăbușește. Pentru cei interesați, vă îndemn să vizitați site-ul nostru, unde informația este sistematizată și updatată, iar pentru cei care doresc să ne susțină eforturile, o pot face prin intermediul PayPal la adresa istorie.media@gmail.com sau pot deveni patronii noștri pe patreon.com/istorie. Așteptăm cu drag feedback-ul dumneavoastră.